După compoziția chimică, cartofii pot fi atribuiți furajelor cu carbohidrați. Conținutul de proteine și grăsimi din acesta este minim, iar amidonul reprezintă cea mai mare parte a substanței uscate. Spre comparație, tuberculii de cartofi conțin 1,8% proteine, 0,1% grăsimi și aproape 20% carbohidrați, dintre care 14% amidon. Cartofii conțin vitamine din grupa B, vitaminele E și C. Din păcate, în timpul procesului de gătire, majoritatea acestor vitamine sunt distruse. Acest aliment este, totuși, bogat în potasiu, are mult calciu și fosfor. Mineralele afectează favorabil metabolismul păsărilor de curte, accelerează formarea țesutului osos și muscular, neutralizează aciditatea din stomac, ceea ce reduce riscul de reproducere a microflorei patogene, deoarece trăiește într-un mediu acid. În legumele proaspete și în culturile rădăcinoase, conținutul de vitamine este mult mai mare decât după tratamentul termic. Prin urmare, apare o întrebare rezonabilă: este benefic să dați câinilor cartofi cruzi? Răspunsul este mai degrabă nu. Un mic adaos de cartofi cruzirași la hrană, nu mai mult de 10-15 g per cap, nu va afecta găinile. Cu toate acestea, din cauza conținutului ridicat de amidon, cartofii cruzi sunt greu de digerat de păsările de curte. Alimentele greu de digerat pot provoca diaree la o pasăre adultă, astfel că nu se recomandă cartofi cruzi la găini. Nu uita să te abonezi, să dai un mare like acestui video, să-l distribui dacă dorești să mă ajuți, dar neapărat să scrii în comentarii de unde mă urmărești. Se recomandă cartofi fierți la găini și pui. Ponderea cartofilor fierți în dieta zilnică a găinilor poate fi de 20%. Pui de găină au un metabolism rapid și au nevoie de hrană bogată în carbohidrați pentru a menține energia vitală. Majoritatea carbohidraților sunt luați din cereale, însă introducerea cartofilor fierți în alimentație economisește costuri. Cartofii fierți se dau păsărilor de curte ca parte a piureului umed. Sunt mai ales buni iarna deoarece încălzesc găinile dimineața, după frigul din timpul nopții. Datorită conținutului ridicat de carbohidrați, hrana este digerată rapid, oferind energie. Vara, piureul de cartofi este folosit mai rar, deoarece păsările active au o mulțime de alte surse de hrană la dispoziție. Trebuie avut în vedere că, la căldură, piureul se acrește rapid, așa că trebuie să fie administrat într-o cantitate potrivită care va fi consumată de găini în aproximativ o oră. Tot ceea ce păsările nu au avut timp să ciugulească imediat trebuie aruncat. Din cauza fermentației rapide a piureului umed, acestea se dau într-un vas separat, care se spală în mod regulat, astfel încât să poată fi evitată răspândirea ciupercilor de mucegai. Găinilor le plac foarte mult cartofii fierți, îi mănâncă cu mare poftă, însă asta nu înseamnă că trebuie să le lași să mănânce cât vor. Un exces de carbohidrați simpli în alimentația găinilor ouătoare poate duce la obezitate, ceea ce va avea un efect negativ asupra producției de ouă. Uneori, cartofii fierți provoacă indigestie și pot produce chiar diaree puilor. Cartofii fierți se dau puilor numai devreme de la vârsta de 20-30 de zile, în doza minimă de 5-10 grame pe zi. Această legumă poate fi folosită și pentru pui de carne în faza de finisare a îngrășării, la o rată de 20-30 grame pe cap pe zi. Pentru găinile adulte, este permisă creșterea dozei zilnice la 50 grame. Puteți prepara ușor un piure cu cartofi pentru găini și pui. Înainte de gătire, tuberculii sunt spălați, tăiați, curățați de coaja verde și de părțile putrede.
Cartofii fierți sunt zdrobiți și amestecați cu alte ingrediente. Mixtura nu trebuie să fie lichidă, altfel va înfunda ciocul păsării. Amestecul se va transforma într-un furaj complet atunci când îi se adaugă cereale zdrobite, tărâțe, făină de floarea soarelui, făină de carne și oase sau făină de pește, cretă furajeră și alte componente. Iarna, porumbul zdrobit poate fi, de asemenea, introdus în piure. Această cereală are conținutul maxim de proteine, iar excesul său vara poate duce la obezitatea păsărilor, iar iarna oferă energie suplimentară pentru încălzire. Și adăugarea vitaminelor în preparat este extrem de benefică. Poate fi introdus în pire ulei de pește natural, conține vitamine A, E, D sau premixuri speciale. Când hrăniți pui de carne, este mai bine să utilizați suplimente de proteine, vitamine, minerale care conțin întregul complex de nutrienți necesari. Toamna, imunitatea găinilor ouătoare este slăbită din cauza năpârlirii sezoniere. Pentru a menține sănătatea păsării și a reduce pauza în ouat, este necesar să adăugați în piure suplimente de vitamine și minerale cu aminoacizi și enzime. În compoziția piureului, aproximativ jumătate este reprezentată de legume, restul de cereale și suplimente minerale. Pentru 300-500 grame de piure de cartofi fierți, se adaugă 300-400 grame de cereale zdrobite, 100 grame de făină de floarea soarelui, 200-300 grame de legume rase precum morcovi, sfeclă furajeră, dovleac. Aromatizează-le cu cretă furajeră, nisip de calcar sau cojii de ou zdrobite. Nu numai tuberculii, ci și cojile pot fi folosite pentru a hrăni păsările de curte. Ele trebuie folosite cu grijă, ținând cont de posibilele riscuri. De obicei, puii nu manifestă interes pentru cojile crude, dar coaja fiartă cu o proporție suficientă de pulpă poate deveni baza piureului. Coaja de cartofi este bogată în solanină, un glicoalcaloid derivat din plante. Solanina se distruge greu prin fierbere. Pentru distrugerea ei, este necesară o temperatură de 250 de grade Celsius, care este mult mai mare decât punctul de fierbere al apei. Cu depozitarea corectă a cartofilor, conținutul de solanină din coajă este în limitele normale și nu este periculos pentru sănătatea păsărilor și animalelor. Cartofii verzi nu sunt potriviți pentru consumul uman, animale sau păsări. Solanina este, de asemenea, produsă în mod activ în timpul germinării tuberculilor, conținutul său principal fiind situat pe muguri care sunt periculoși dacă sunt folosiți cu scop alimentar. Când tuberculii putrezesc, acumulează toxine care sunt dăunătoare sănătății găinilor și oricăror altor animale. Astfel, pentru prepararea piureului se pot folosi doar resturile din tuberculii sănătoși, fără semne de boală, fără părți verzi sau muguri. Tulpinile și frunzele cartofilor sunt, de asemenea, bogate în solanină și nu trebuie date în hrana găinilor. O doză mică de solanină nu provoacă probleme grave de sănătate, dar supradozajul afectează negativ digestia puiilor și sistemul nervos al acestora. Concluzii despre hrănirea găinilor cu cartofi. Iată câteva concluzii despre administrarea cartofilor în hrana păsărilor de curte, a găinilor și puiilor. Cartofii sunt buni în hrana păsărilor de curte. Cel mai bine este gădați găinilor cartofi fierți, curățați de coajă. Nu exagerați cu cantitatea de cartofi în dieta găinilor. Introduceți cartofi în hrana păsărilor în sezonul rece. Nu dați găinilor și puiilor frunze, tulpini de cartofi și nici cartofi verzi sau cojile acestora. Cartofii încolțiți se pot da găinilor dacă sunt bine curățați de coajă. Atât pentru acest video, nu uita să te abonezi,
să dai un mare like acestui video, să-l distribui dacă dorești să mă ajuți, dar neapărat să scrii în comentarii de unde mă urmărești.